dreaptă, prin voi sau lungi, sămânța bună, cu drag să arunci, atunci spre casă, cu cerul gând, te vei întoarce, din nou cântând, atunci spre casă, cu cerul gând, te vei întoarce, din nou cântând. Și când la rugă vei sta supus, de plin în tine va fi Iisus, vei spune, Doamne, ești mulțumit, El va răspunde, ai biruit.